Bună ziua, prieteni! Vă pupă fata pe voi. Voi schimba un pic formula de salut pentru că mi-am dat seama că traducerea din română în engleză nu vă spune chiar ce vreau eu. Voi vedea cum a tradus când voi verifica ceea ce am filmat. Am căutat prin cutii ceva care să mă relaxeze cu adevărat, să pot să lucrez cu penseta, pătrate și să nu fie nici mare. Și am găsit, am să deschid lumina de tavan, lumina mare, ca să vă arăt, pentru că nu am hârtie de control, să vă arăt ce am găsit între canvasuri și la ce m-am apucat de ieri să lucrez. Și am să vă mai arăt ceva. Stați mai un pic să deschid lumina. Știți, suntem într-o casă locuită, da, cu zgomote normale pentru o casă locuită. Da? Am ridicat. Deci, lucrez la Dragon. Ia să vedem dacă reușesc. Este asta. Da? Sper că se vede. Eu sunt în picioare și văd ce vedeți și voi. E un 35 pe 35. Din păcate, el are semnele așa. Numai simboluri. Adică numai așa. Nu am decât o singură literă, un A mic. Restul sunt simboluri pe care nu le-am mai desenat. Și am făcut și eu cum face Linda, le-am pus în cutiuță pe numere. Da? 1, 2, 3 până la 27, câte sunt ele. Am început ieri, se lucrează bine. Avem o mică problemuță cu pietrele și am să vă arăt. Vedem dacă reușim. Deci, voi vedeți diferența între pietre. Stați că nu știu cum să țin, cât să nu se blureze, dar să și vedeți. Deci, acesta e mare, da? Are pe margine material în plus, iar în momentul în care lucrezi, dacă îl pui lângă altele obișnuite, da? Așa, îți va ridica celelalte pietre. Deci astea trebuie date deoparte sau păstrate doar pentru locurile unde se mai întâmplă să fie pietre un pic mai mici și să completezi în cazul în care este nevoie și trebuie să-ți împingi pietrele. Același lucru se întâmplă și la rozul ăsta, da? Care are o bavură pe margine.
Of, cum să vă arăt? Nu știu dacă o vedeți. Deci are pe margine o peliculă netăiată, o bucățică de material netăiat, care tot așa o mărește. Și iată diferența. Da? Din nou, acestea trebuie date deoparte pentru că la fel vă ridică celelalte pietre. Da? Asta am vrut să vă arăt. Am pierdut 6 minute cu treaba asta, dar trebuia să vă arăt ca să știți să le dați deoparte, pentru că de multe ori se întâmplă, voi închide lumina din tavan. De multe ori se întâmplă să nu știm de ce nu se așează pietrele. Ăsta este unul dintre motive. Da, faptul că nu sunt pietrele egale, iar alte pietre, iar unele dintre pietre sunt prea mari. Va trebui să mă uit la fiecare, deci am după numere de la 1 la 27, pentru că v-am arătat aici, sunt strict simboluri. Și atunci trebuie să mă uit la fiecare număr în parte ce simbol are. În timp ce vorbim, să ne apucăm să și tăiem. Am 5 rânduri de pătrate, vreau să fac partea din mijloc. Și astăzi chiar nu vreau să depășim o oră, mă voi uita la ceas. Deja am pierdut aproape 10 minute, dar nu contează. Consider că v-am arătat un lucru folositor. Deci nu consider că e pierdere de vreme. Atâta tot că probabil că nu voi reuși să termin întregul pătrat cu voi. Hai să vedem dacă am tăiat bine. Ia să vedem, e drept, e drept. Ok, îl păstrăm deocamdată că nu se știe dacă nu ne trebuie să ne punem tăvița, de exemplu, pe el. Și ne apucăm de lucru. Așadar, ne luăm după semne. O să lucrăm brăduțul ăsta, care este numărul 24. 23, 24. În general, pietrele sunt bune, nu sunt multe de genul celor pe care vi le-am arătat, dar totuși, stai să văd pe dedesubt, că am impresia că am, pentru că am clownul, da, și am pietre pe dedesubt. Am lucrat la el și e o zonă cu pietre. Gata. Nu mai sunt pietre. Hai să vedem, se vede. Sper că se vede. Eu nu prea văd din poziția în care sunt. Da, deci acele pietre trebuie date la o parte, pentru că nu sunt bune, sunt prea mari și uite că am dat cu
penseta să ridic un pic marginea și să umpluse de lipici. Din păcate, pietrele sunt un pic cam joase. Nu merge foarte repede să lucrezi cu penseta, dar pentru mine oricum merge mai bine cu penseta, chiar dacă merge mai încet, decât cu pixul să lucrez chiar și rotunde. Nu-mi place sub nicio formă să lucrez cu pixul. Din păcate avem semne, de exemplu brăduțul ăsta pe care îl lucrez acum, lângă un diez. Este greu cu stilul ăsta de semne, de simboluri. Repet, nu am decât un A mic. În rest, strict, numai simboluri. Și destul de ciudate. Hai să mai vedem. Uite și pe aici câțiva. A, încă o chestie. Ia să mă ridic. Să văd dacă se vede fără lumina din tavan. Nu se vede, stați un pic. Iată încă o piatră care are un alt defect. Să o iau așa și să încerc să vă arăt. Of, cum să fac să vă arăt. Nu se vede, din păcate. Nu cred că se vede. Are la mijloc o găurică. Cum să pun? O vedeți? La mijloc are o găurică. Din nou, o dăm deoparte și pe asta, pentru că nici asta nu-i bună. Închidem lumina din tavan. Asta este valabil la toate pietrele în general. V-am arătat acum pentru că se vede mai bine diferența la pietrele pătrate decât la cele rotunde, dar găsiți aceleași defecte și la cele rotunde, așa că atenție când lucrați, pentru că nu de alta, dar ele se împing una pe alta, pietrele, și cred că am cam terminat cu brăduțul ăsta. Cred, cel puțin, nu pot să-mi dau seama. Mi-e foarte greu să lucrez din punctul ăsta de vedere, dar tot prefer asta decât... Hai să vedem plus, care este 11. Am și două AB-uri. Două AB-uri care sunt 310. Nu știu dacă se vede, sper să se vadă la voi. Și un alt AB, un galben. Frumos. Bun, deci ziceam să lucrăm cu cruce sau cu plus, care e 11. Mi-am adus aminte să-mi pun telefonul pe mod avion. Așa. Nu sunt multe.
Cred că 1, 2, nu știu câte sunt. Da, și să continui să vorbesc mai tare ca să mă pot face auzită. Sunt destule, am crezut că sunt doar câteva. Dar sunt destul de multe plusuri din astea. Sunt curioasă, o să văd cum a ieșit salutul. Pentru că atunci când spuneam vă pupă fata, ieșa altceva față de ceea ce vroiam eu. Să vedem. Dacă nu iese ce vreau eu, ne întoarcem la vechiul salut. Salutul vă pupă fata înseamnă vă pupă pe voi, ia, fata vă pupă pe voi. Da? Deci cred că am cam terminat cu plus. Hai să vedem acum cu diezul ăsta, care este 12. Cum vă spuneam, casă locuită, deci s-ar putea auzi zgomotele casei, se pot auzi și zgomote de afară pentru că este deschis. Asta este ce a fost, nu mai știu, a fost 11. Dar să-l pun la loc că nu știu dacă nu mi-ajung pietrele. Ce știu eu. Bun, deci lucrăm cu diez, ziceam. 12, da? Simțeam nevoia să lucrez pătrat. Dar n-aveam chef, pentru că am mari puse la întins, dar n-aveam chef să încep un canvas mare până nu le termin pe celelalte mari pe care le am deja puse la întins, pentru că odată ce ai desfăcut din pachet canvasul și nu mai stă rulat, el nu mai păstrează, chiar dacă este acoperit, el nu mai păstrează la fel umezeala lipiciului de pe canvas. Și în timp se degradează și se usucă. De aia stau să mă gândesc cu groază la canvasuri pe care le-am începute de un an sau ceva de genul ăsta și pe care le-am dat deoparte. Ia să vedem. Aici avem un, nu știu ce semn, 20, care e AB. Da. Deci am canvasuri începute de peste un an care sunt bine puse, întinse, totul începute,
Dar am avut diverse chestii care m-au făcut să le dau deoparte pentru că mă enervau. Nu se deteriorează pânza, se deteriorează lipiciul, din păcate. Și va trebui totuși să mă apuc. Hai să vedem un V din ăsta cu coadă lungă, 7. Desigur că merge un pic mai greu decât cu pixul. De aceea am spus că nu cred că vom termina, pentru că nu vreau să depășesc o oră decât tot așa în cazuri excepționale, în caz că mai am, nu știu, puține de completat. Începe să se facă cald iară. Ups, iată, mi-a sărit una în rochie. Pietrele sunt un pic cam joase și le apuc un pic cam greu, dar o să-mi intru în mână și o să mă învăț cu ele. În ultima vreme, după cum știți, nici n-am prea mai lucrat așa cu penseta. Bun. Hai să vedem 310-le, care e 3, care e AB. Și AB, chiar dacă, adică 310-le, chiar dacă e AB, este la fel de cu defecte și de diferite mărimi și așa mai departe. 310-le e același 310 de pe care îl știm din totdeauna. Stați că unele sunt 3 puncte, altele sunt semnul acela ca de atenție, nu intra o travă. Ceva de genul ăsta. Trebuie să fiu atentă. Nu știu cât de bine va ieși, având în vedere că e 30 pe 30, el fiind 35 pe 35, știți că real, deci spațiul de lucru este de 30 pe 30. Și l-am și măsurat, credeți-mă pe cuvânt, că e 30 pe 30. Și nu prea știu eu ce o să iasă, sper să iasă ce trebuie. Sper să se vadă figura dragonului. Vom vedea. Până la urmă,
Eu cred că o să iasă ceva. Atenție, asta nu are decât foarte puțin AB, deci îl dăm deoparte, deocamdată. Ia să vedem mai partea cealaltă, AB-ul nu are. Deci, ei ci că au pus AB. Da. A început săptămâna. Sper să aveți o săptămână ușoară. Cei care mergeți la lucru. Dar și cei care nu mergeți la lucru, pentru că toți avem și în casă avem de lucru. Nu? Uneori poate chiar mai mult decât dacă am merge 8 ore la serviciu. Uite ce rău e să fie semnul ăla de pericol cu astea 3 puncte la un loc, ăsta iarăși nu are AB, aurora boreală pe deasupra. M-am dus prea departe și acolo nu văd. Și nici lumina nu am pus-o cum trebuie. Și bate aiurea. Astăzi, în sfârșit, am mai făcut niște sondaje, nu mai făcusem de, nici nu știu, cred că o lună. Eu mai fac sondaje și când strâng o anumită sumă, scot în PayPal sau chiar în card, în cont, câțiva bănuți. Ups, unde-ai dus? Sau de la altele primesc bonuri valorice cu care pot să-mi cumpăr inclusiv alimente sau haine sau... Nu am voie să cumpăr tutun, băuturi alcoolice, chestii de genul ăsta. M-am blocat un pic în... Aici nu e bun. E cu defect. Suntem la 310, deci să pun mai aproape tăvița pentru deșeuri. Ziceam că m-am blocat în YouTube cu traducerea, am fost stresată că nu rezolvam. Asta nu e deloc care pe partea cealaltă AB-ul.
Încât nu mi-a mai venit să mai fac nici măcar sondaje, cu toate că am pierdut bănuți. Pe care puteam să-i strâng și să-mi cumpăr canvasuri, de exemplu. De pe Shein se cumpără foarte bine și ușor cu PayPal-ul. E de preferat chiar. Cine are PayPal și nu vrea să plătească pe Timu, pentru că nici eu nu vreau să plătesc pe Timu cu PayPal-ul, că mi-a făcut figuri. Nu m-a lăsat. Și atunci m-am dus și am cumpărat de pe Shein. Bun. Am terminat cu astea care au aurora boreală. Hai să vedem mai departe. Săgețică este numărul 17. Un gri. Ăsta iarăși este defect, are prea multe fațete tăiate. Și alea strâmb. Marele avantaj la lucru cu penseta este faptul că chiar dacă nu le poți pune perfect, perfect, oricum le așez altfel decât cu creionul, cu pixul. Doar că te miști un pic mai încet pentru a face asta. Însă eu nu mă grăbesc nicăieri. Iar voi cred că nu vreți să vedeți cu repezitorul, da? Din păcate, eu nu vă pot oferi asta. Eu lucrez clasic, așa cum am învățat acum aproape 6 ani. Nu erau încă filmările alea în viteză. Pentru că mi se pare că alea sunt doar pentru a face urmăritori și privitori. Hai să vedem, avem aici niște valuri. 26. Și se lasă deoparte frumusețea diamond painting-ului. Editând și lucrând cu viteză. Mai bine lucrez mai puțin. Dacă lucrez cu viteză și doar ca să termin cât mai repede un canvas, înseamnă că nu iubești diamond painting-ul, ci vrei să scapi cât mai repede de canvasul ăla, să-l începi pe altul, că te plictisește ăsta. Păi începe mai multe odată și lucrezi pe rând la ele și gata.
Dacă te plictisești așa repede. Eu nu lucrez nici cu multiplacer. Se lucra pe vremea când am început eu, se lucra și cu multiplacer. Nu cu filmări din alea la viteză, dar se lucra și pe atunci cu multiplacer. Multiplacerul a fost de la început. Dar mai multă lume lucra normal. Bine, nu prea erau mulți care, multe fete care să filmeze. Ia să vedem, avem aici o bară, numărul 6. Da, să verific că nu sunt în lumină. Și este pe un gri închis. Nu știu, poate unii dintre voi o să spuneți că sunt învechită. Spuneți. Asta e. Asta sunt învechită. Dacă voi considerați că a lucra așa cum se lucrează de fapt, diamond painting, și pentru ce e el făcut, asta înseamnă că aveți voi dreptate că sunteți mai mulți. Eu sunt una. Diamond painting-ul este pentru relaxare, iar când te grăbești, nu te relaxezi. O iei ușor, savurezi fiecare piatră pe care o pui. Și vezi cum ușor, ușor se construiește puzzle-ul. Pentru că diamond painting-ul cam asta are la bază, puzzle. Toate că dacă stai să te gândești, până când începi un puzzle, este destul de greu. După aceea merge mai ușor, dar până găsești primele cartoane, primele piese de puzzle, să le pui unde trebuie și cum trebuie. La un moment dat mă gândisem să fac și pictură pe numere. Cred că mi-ar plăcea. Dar nu am unde să le las la uscat. Am toate mesele ocupate cu tot felul de chestii. Iar masa de lucru nu mi-o pot ocupa cu... Știu că se usucă repede, dar nu destul de repede cât să pot lucra pictură pe numere și după aceea imediat să lucrez la un canvas sau să fac o mandală. Nu prea v-ați uitat la mandala aia. Sau care v-ați uitat, v-ați uitat așa. Câteva minute. Câteodată mă gândesc chiar și cu
Diamond painting-ul. Mă gândesc dacă merită să mai filmez. Nu știu, frate, eu când mă duc la un abonat de-al meu și are un video pus, că e lung, că e scurt, stau și îl văd pe tot, pentru că omul ăla a muncit ca să facă acel video, iar eu îi respect munca. Da, chiar și dacă e editat, tot stau până la capăt, pentru că majoritatea dintre voi editați. Asta e clar. Bun, hai să vedem egal. Egal este 18. Aici trebuie să fiu atentă că sunt acele pietre care unele sunt mai mari și altele sunt mai mici. Hai să o luăm dintr-o parte, că e destul de mult de egal. Unele dintre ele au și un fel de burtă, ca să zic așa. Adică pe partea asta a pietrei, pe dosul ei, pe partea care se lipește de canvas, sunt un pic bombate. Și le simți, le și vezi, le vezi și în tăviță. Și le simți când le pui pe canvas. Nici acelea nu sunt bune. Când faci o selecție cât de cât la pietre, așa, în timpul lucrului, ai văzut că e una mai mare sau deformată, o dai deoparte și continui lucrul cu celelalte. Dacă faci o mică selecție, în timp ce lucrezi, lucrezi și mai ușor, iese și lucrarea mai frumoasă, nu te mai chinuiești să tot apeși pe pietre. Bine, dacă nu ai lipiciul canvasului bun, atunci singura variantă e să iei pixul ăsta, da? Care v-am arătat. Este un pix ca orice pix obișnuit, da? Doar că în momentul în care apeși pe el, stai să apeși pe un... Iese, voi nu vedeți, cred, iese un pic de lipici din el. E pentru spații mici, dar eu l-am folosit și la spații mai mari. Și pui piatra pe el și acolo rămâne înțepenită. Ia, ce ai făcut? Hello. Când iei piatra din tăviță, în general, le spun celor care vor să încerce să lucreze cu
penseta, când iei pietra din tăviță, trebuie să apeși un pic în jurul ei, adică ca să o cuprinzi pe toată până jos. E foarte important să o iei de jos, piatra, pentru că ea fiind tăiată stil diamant, normal că în sus e mai subțire și atunci e complicat să o iei, că e rotundă, că e pătrată, nici nu contează. La cele rotunde e mai complicat, pentru că dai cam una pe aici. La cele rotunde e complicat pentru că, na, fiind rotunde, trebuie să te duci exact pe mijlocul lor, din două părți, să le apuci din două părți exact de pe mijloc. În principiu, cam asta trebuie să faci și cu astea pătrate. Dar dacă apeși pe ele și le iei de jos de la bază, astfel mai avem egal, nu mai avem, parcă, dai că aici e o piatră. Ia să vedem, hai să vedem și semnul ăla de pericol, de radiații, mi-am adus aminte. 13. Pericol de radiații. Așa este semnul. Tot un albastru, mult albastru. Este destul de închis, așa, nu e foarte colorat. Adică este colorat, dar are și foarte multe culori închise. Aici ar merge deja cu pixul prin părțile astea, că nu ți încape penseta cum trebuie între pietre. Așa că să vedem, le facem pasta care sunt mai stinghere, mai singuratice. Aici am o bară din aia, 6. Bate lumina, nu știu cum bate lumina. 6. Ei bine, unde ești? Uite la aici. Deci continuăm cu... Am și uitat ce semn e ăsta. A, semnul ăla ca... Atenție! V-am spus mai devreme. Radiații. Când lucrezi cu penseta, trebuie să nu strângi foarte tare piatra, pentru că, din nou, dacă o strângi foarte tare, riști să îți sară și nu te ajută. Dar trebuie totuși să pui presiune pe ea ca să ți-o țină penseta. Nu?
O să-mi fac câteva alei, să vedem dacă e cazul, pentru că, repet, nu-mi încape penseta între pietre. Pentru că mă plictisesc să lucrez în linie. Bun, hai să vedem că n-am pus lipici pe niciunul. Mai au ele de ieri. Vedem care mai merge. Uite, eu nu pot sub nicio formă să pun pietrele pătrate cu pixul decât dacă le bag între altele. Altfel, uite, cum mă duc cu ele strâmb. Chiar nu știu, fetelor, cum reușiți voi să lucrați, mă rog, acum iar am zis mă rog și am zis că nu mai zic. Fiecare cum s-a învățat, e una, n-aș putea să lucrez un întreg canvas de pătrate cu pixul. Sub nicio formă. Uite, ia uite. Diferență de pietre. Din păcate, pătratele, fiecare pătrățel în parte este însemnat. Deci are, scuze, are de jur împrejur alb și se vede. Ia să mai vedem. Acel semn parcă n-ar mai fi. Parcă. Dacă o fi, l-am găsit. Bun. Hai să vedem și A, care e 27, singura literă, A mic, sunt doar câteva. Mai sunt? Nu prea mai văd. Bun, am aici o căsuță. Hai să vedem căsuță, numărul 5. Se lipește penseta de canvas când pun piatra și se strânge uneori lipici pe ea.
Mai facem o culoare și o să mă uit să văd câte minute au trecut, să nu depășim o oră. Uite aici un V, vine la coadă lungă, de ținut minte că trebuie să-l punem. Terminăm căsuțele astea. Bun, căsuțe mai sunt? Nu mai sunt. Ce? Nu-mi place cu simbolurile astea. Bun, deci să mă uit să văd V-ul ăla care este 7. Am 1. Stai că mai e 1. Astea le-am făcut mai la început și era cam goală bucățica de pânză. Hai să vedem două slash-uri. Slash, slash. Aici, 23. Mult albastru în canvasul ăsta. Văd că astea sunt un pic mai măricele și mi le împing pe celelalte și se pare că mi le așează. Întotdeauna pietrele de culoare mai închisă au avut defecte multe și au fost mai mari. Te poți aștepta la orice de la ele. Cu cât e mai închisă culoarea, cu atât te poți aștepta la orice de la ele. Dar în cazul de față sunt binevenite pentru că sunt câte unele pietre care nu acoperă pătrățelul ăla alb care e pus pe marginea semnului, simbolului și se cam vede. Cred că dacă aș avea acum pusă placa pe dedesubt, s-ar vedea serios. Delimitarea aia albă. Ăsta e din ăla mare. Da? Cum v-am arătat la început. Bun. Slash, slash. Deci după ce facem ăsta, ne uităm să vedem ce timp a trecut. Dacă mai avem timp, mai facem, dacă nu, continui eu, cât se încarcă filmul pe YouTube și termin. Mi-a sărit unul ce a zburat supersonic.
Da. Mai e? Slash, slash. Pare că nu. Da, surprize oricând. Hai să mă uit să văd cât a trecut, dar trebuie să mă ridic pentru asta, că nu văd altfel nimic sus acolo. Au, au, o oră și un minut. Acum. Ok, prieteni, să aveți o săptămână bună și să fiți sănătoși. Cei care mai treceți pe aici, poate dați și un subscribe. Iar cei care vă uitați, vă rog mult să vă uitați la întregul film, ca să fac și o ore de vizionare. Vă mulțumesc, v-am pupat, pa, pa!